Da, am reușit în sfârșit să termin sistemul pentru sonar cu alimentarea bateriei și ia să facem și o probă să vedem dacă e bine ce am făcut. Am pus aici doi conectori. Așa. Am conectat bateria. Avem pus și voltmetru ca să vedem cum stăm. Frumos, cutie izolată ca să nu intre apă, da? Avem din nou aici conector pentru alimentarea sonarului. Frumos, cu siguranță, da? Așa. Bun. Închidem capacul. Aici am făcut o gaură în trapă cu adaptor frumos, cablu, da? Și să vedem noi dacă sonarul pornește. Ia uite. Opa! Altă treabă, nu? Frumos! Pe suport, sonarul. Nu? Vedem cât curent avem. Abia aștept să-l scot pe apă. Altă treabă, nu? Lăsați în comentarii ce ați mai vrea să vă arăt despre caiac, sonar, de pescuit, orice. Scrieți în comentarii. Și dacă vrea cineva să-l ajut cu sistemul, să-i fac un sistem, fără probleme să mă contacteze.